Ce vedeți aici este o mascleta înainte de explozie. Aceștia sunt mascleții, petardele. Dimineața o montau, erau foarte aproape de pământ. Acum au fost ridicați și în curând vor fi aprinși. Și va fi o explozie aici, este între blocurile unui cartier. Spațiul este închis și a venit deja și poliția pentru că trebuie să păstreze o distanță. Ia auziți. Vedeți, aici sunt materiale de la echipa pirotehnică. Uitați și cei care lucrează în comunitatea Valencia, pentru că pirotehnia are o tradiție, s-a dezvoltat mult această tehnică, știință, nu știu cum să-i spun. Sunt multe companii pirotehnice, unele chiar vestite în lume.